Bunicii tăi aveau mai mulți mușchi la 70 de ani decât ai tu acum la 35. Și nu din întâmplare. După 30 de ani, corpul pierde între 0,3 și 0,8% din masa musculară anual. În 10 ani, asta înseamnă până la 8% mai puțin mușchi. Cu vârsta, procesul se accelerează. Ce înseamnă asta în viața de zi cu zi? Forță redusă, mobilitate limitată, metabolismul încetinește și apare acel aspect moale, pe care nicio dietă nu-l rezolvă. Vestea bună, poți opri și chiar inversa acest proces, indiferent de sex și vârstă. Incorporează antrenamentele cu greutăți de 2-3 ori pe săptămână, nu ridicând greutăți imense, ci folosind rezistență pentru tonifiere și forță. Consumă suficientă proteină zilnic, 1,2 sau 1,5 grame pe kilogram corp. Fără proteine adecvate, tonifierea este imposibilă oricâte exerciții ai face. Prioritizează somnul. Tonusul muscular și energia se regenerează când dormi. Somnul insuficient accelerează îmbătrânirea celulară. Nu e doar despre aspect, ci despre vitalitate și independență. Ignorând aceste aspecte, riscăm să arătăm să ne simțim mai bătrâni decât suntem. Recâștigă-ți energia naturală păstrându-ți mușchii sănătoși. Follow pentru suplimente care chiar funcționează, fără marketing manipulator și promisiuni goale.